Bă, nu e acasă. Asta se babar, este original. Mă doare în pula. Mă duc la Alex original. Alex. Bă, din păcate, bă, eu cred că îmi fac un bine. E nasol. Nu o iau la popou. Bă, nasol, nu o iau la popou. Asta e problema. Dar s-ar putea să țină tine. Îmi place poezia ta. Bă! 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 Ceva. Da.